Greierele și furnica de La Fontaine. Petrecuse cu chitara toată vara, însă iată că într-o zi, când vifornița porni, greierele se trezi, fără muscă, fără râmă, fără umbră de fărâmă. Ce să facă? Hai să ceară la furnică până la vară niscai boabe de secară. Pe cuvânt de leghioană voi plăti cinstit cu coană, cu dobânzi, cu tot ce vrei. Dar furnica harnică are un ponos al ei, nu-i din fire darnică. Și răspunse cam răstit: astă vară ce-ai pățit? Dacă nu e cu bănat, zi și noapte am cântat, pentru mine, pentru toți. Joacă astăzi dacă poți.